Bună ziua, eu vă mulțumesc pentru permisiunea de a mă expune. Eu nu o să vă iau foarte mult timp, doar o să vă anunț că în ultima perioadă noi am început un proces de solicitare a clarității în cheltuielile celor 30 de milioane de euro pentru renovarea Bulevardului Ștefan cel Mare și altor străzi din capitală, ceea ce se întâmplă acum în oraș. Și am depistat o serie de probleme în procesul ăsta de renovare a străzilor. Și așa cum n-am găsit informații la subiect și n-am găsit nici pe site-ul primăriei, nici la Direcția de Transport făcute publice, nici proiectul tehnic, nici vizualizare. Noi nu știm pur și simplu cum o să arate Bulevardul Ștefan cel Mare după reconstrucție și din câte vedem din intervențiile care se fac pe Vasile Alexandrii, pe Bulevardul Negruțe, nu putem să ne așteptăm la nimic bun de la acest proiect. De asta noi am formulat o petiție în care avem peste 20 de puncte, eu pot să o dau pe urmă să vă faceți cunoștință cu ea, în care solicităm Direcției de Transport și Primăriei să ne explice, să facă publice informația privind toate aspectele care țin de infrastructura rutieră și pietonală, cel puțin pe Bulevardul Ștefan cel Mare. Pentru că ceea ce se întâmplă acum pe strada Vasile Alexandrii nu este decât o înrăutățire a situației infrastructurii pietonale. Ceea ce se întâmplă acum în oraș cu parcările din contrul trotuarelor, neavizate de specialiști, cu tot felul de sensuri giratorii absolut ne la locul lor, este un genocid al infrastructurii pietonale în acest oraș. Și avem tot mai multe cazuri deja la începutul acestui avem 5 cazuri în care pietonii au fost loviți la trecerile pietonale, în afara lor și mulți au decedat. În acest sens, în această petiție, noi solicităm să se facă public acest proiect, să se supună discuțiilor publice, la fel, intervențiile care se presupun a fi făcute pe Bulevardul Ștefan cel Mare, de la culoarea și forma și modelul pavajului până la elementele de infrastructură rutieră, dacă o să avem o bandă pentru transportul public separată, dacă o să avem insuliță de refugiu, dacă o să avem treceri pietonale denivelate și foarte multe alte aspecte de acest gen. Și pentru că ceea ce s-a întâmplat recent, când a venit primarul și prin dispoziția sa a dispus să fie schimbat proiectul și în timp de 2 zile proiectul n-a fost modificat, nu a fost avizat, iar lucrările deja s-au făcut, asta este o încălcare a tuturor regulilor și normelor pe care toată lumea este obligată să le respecte, dar primăria Chișinău nu știu de ce nu este obligată să le respecte. În acest sens, eu și grupul nostru de inițiativă și cei 150 de oameni care au semnat această petiție, vă rugăm să vă implicați și să ne ajutați în clarificarea situației la acest subiect, pentru că noi riscăm să transformăm Bulevardul Ștefan cel Mare, pentru că ei deja se apucă să-l sape, el o să se transforme într-un șantier fără sfârșit și noi o să avem cea mai mare catastrofă urbană în acest oraș din ultimii 10 de ani. De asta eu, finanțată din bani europeni, luați în credit, adică din sursa BERD. Respectiv, eu vă rog să interveniți pe acest subiect și, nu știu, așteptăm în termeni legali să ne se dea un răspuns la solicitările noastre, dar noi considerăm că aceste lucrări, cel puțin pe Bulevardul Ștefan cel Mare, trebuie să oprite până la clarificarea situației în domeniu. Vă mulțumesc mult!